Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod cu o nouă serie pe canal, mai exact All the Mods 10. Am spus eu acum două zile, în ultimul episod din Stoneblock 2, că o să urmeze All the Mods 9, dar după câteva mai multe judecări, cum să spun, până la urmă am ajuns să iau eu, în primul rând, All the Mods 9 să-l testez și să văd dacă îmi place. Am stat cam o oră și ceva să-mi pregătesc controlele, să-mi fac totul cum trebuie și cam m-am gândit eu, deși eu mi-am făcut calculatorul să îmi ducă Minecraft-ul modat, s-ar părea că un modpack ce conține peste 400 de moduri mai greu să facă față. Așa că până la urmă am ajuns la concluzia, hai să-i dau o încercare și pentru All the Mods 10 să văd dacă am o mai bună șansă de a-l rula fără probleme. N-am eu experiență foarte, foarte vastă cu fel și fel de modpack-uri, dar sunt 100% sigur că este o problemă destul de des întâlnită și probabil ați auzit-o și la mai mulți, faptul că odată ce te joci cu ceva ce încă este în development, mai ales că modpack-ul ăsta n-a apărut de mai mult de câte luni pe piață, 2, 3, 4, 5 luni, cam așa, modpack-ul încă fiind în development o să primească fel și fel de schimbări. Asta ce înseamnă? Dacă o să primească fel și fel de schimbări, o să ajung în final ca anumite lucruri să fie atât de schimbate încât o să-mi strice mie apele. Deci am vrut eu să merg pe siguranța asta de mă, hai să mă apuc de un modpack care știu că în momentul față este mult spus terminat, pentru că știam că All the Mods 9 le primește update-uri, dar nu mă gândeam că primește chiar atât de des. Adică ultima update a fost undeva acum cam o lună, eu mă gândeam că ultima update a fost acum Judecând eu treaba asta, până la urmă am ajuns la concluzia că modpack-ul ăsta, hai să fiu o leac mai la zi cu el, gen cu modpack-ul All the Mods 10, pentru că este cel mai actual modpack al echipei All the Mods. Un lucru e clar, o să mai întâmpin probleme? Da. Știu cum să le gestionez? Nu. Dacă o să întâmplim probleme, spre exemplu, un update care să-mi strice cu totul harta, o să fiu cu o leacă cam speriat de urmările la ce o să fie seria asta, adică, na, până la urmă, să-mi găsesc eu ceva de făcut după ce mi se duce harta, până la urmă fac backup-uri aproape în fiecare zi, de fiecare dată când încep un episod fac un backup, dar vedem dacă treaba asta o să meargă la infinit, pentru că probabil când o să fie un update cu un mod destul de masiv, pentru că din câte am văzut până acum, All the Mods, de când a apărut Create-ul, a cam incorporat Create-ul în compoziția lui, dar acum momentan Create-ul încă n-a apărut pe 1.21, deci n-avem Create, aparent în All the Mods 9 exista și Draconic Evolution și nici pe ăla nu-l avem, bucurie mare sincer că n-avem Draconic Evolution pentru că nu mai aveam chef după ce am văzut ultima dată în Stoneblock 2 și acum sincer să fiu, în loc să mă mai tot învârt eu pe aici, cred că o să încerc pe cât posibil să caut niște oi, pentru că dacă vine noaptea, m-am dus. Să-mi amintesc că ăsta este un modpack normal, gen pe o lume open world, deci o să se pot spauna mobi cu nemiluita și nu prea vreau să mor. Bine, o foarte bună idee din partea mea ar fi nici să nu mai sprintez atât de mult, pentru că na. Filmarea asta ar fi trebuit să o fi început mult mai devreme, ziceam eu că astăzi o să fac mult mai multe chestii, dar până la urmă mei s-ar părea că nu prea mi-a mers mie planul. Eu nu v-am anunțat până acum, dar în următoarele zile o să fiu destul de aglomerat. Așa că asta ar fi fost o zi perfectă în care să pregătesc mai multe episoade și s-ar părea că am fost o lepră în mare parte și n-am făcut mai nimic. Mă, dar să mor eu, dai și eu un biom bun. Îmi doresc și o zonă unde să pot să stau liniștit, să nu mă trezesc acum că vin 10.000 de mobi și o zonă cu copaci. Aia ar fi cel mai și cel mai bine. Oi! Oi, oi! Mamă, câte sunt! Parcă acum vine să le și omor. Chiar dacă am vreo două bucăți de fier cât să-mi fac niște foarfece, dar parcă nu vine că nu prea mi-am loc în inventar. Și ce? Ia mai aruncă tot în berry-urile astea și hai să facem. Hai să facem, da. Dă încoa că nu mai pot. Fă un pat și culcă-te. Dormi odată că nu mai. Stătui în pana mea și mă plimbai 40 de minute după oi. Să vă faceți o idee cam cât de mult deșert am putut să ocolesc. Ăsta pare a fi un sat. Să fac eu așa un mic popas să vedem dacă chiar e. Da, village, fii atent. O să vă fur și eu astea, dacă tot, că nu de alta, dar nu cred că o să aveți voi nevoie de ele prea curând. Mă, nu știu ce am făcut, dar parcă să spun că avem undeva, dar nu mai știu exact unde. Asta e customizabil, astea sunt, ok, intră la Bubbles. Am făcut rost de un item din modul Relics. Ce pot să spun? Mai mult, sincer, aș fi vrut un item din modul Artifacts. Modul ăsta care l-am descoperit eu în Enigmatica 8 cu domnul Remus.
și mi s-a părut genial. Cel puțin unele dintre itemele astea sunt epice, pentru simplu fapt că se aseamănă foarte mult cu niște iteme din Terraria și îmi place maxim chestia asta. Deci tu ești vrăjitorul, mă? Sau care e vrăjitorul? Stai! Că stai că mi-e frică dacă am înfuriat vrăjitorul. Mă, nu știu, eu tot fur de pe aici chestii, uite, artifacts. Ce e prostia asta? Oh, sunt pantofi de aia de zăpadă, să pot să mă plimb peste powder snow, uite, așa se numea respectiva zăpadă prin care poți să te scufunzi, fără să pic prin zăpada respectivă și totodată îmi mărește cică viteza cât timp merg pe zăpadă. Ar fi fost mai logic să mi-o încetinească dacă merg pe blocuri normale și eventual să zici că e normală pe blocurile de zăpadă, dar merge și așa. A, da, corect, Waystone. Am și uitat că există chestiile astea. Deși am spus mai devreme că există Waystone-urile în general, am uitat că există în sate. Tu ești, mă? Da, tu ești vrăjitorul. Ok, gata. Oh, mamă, cât dă. Ăla e vrăjitorul, gata, am plecat, domnul vrăjitor. Mă, măcar am putut să mă fac cu o grămadă de lupt în satul ăsta, deci nu mă plâng. Stai că încă vine, fugi. Nu îmi spune că mă urmărește pentru toată viața. Vine și până apă, bă, nebun, uite-te și tu la el. Bă, e bine că nu l-am dat de el mai devreme, sincer. Să nu mai văd pe ăla să se despawneze din calea mea. Vine la un moment dat și-l bat, dacă chiar vreau să mă mai întorc în satul cu ăla. Cred că în sfârșit am dat și eu de ceva normal, ceva care să recunosc. Deci după atâtea căutări, în sfârșit, și acum să-mi spawneze ceva care să mă moare direct. Oficial, din punctul ăsta, cred că pot și o să mă stabilesc puțin, foarte scurt, încât să mă apuc să minez, pentru că na, cred că ar cam fi timpul. Pentru că, din păcate, fiind un mod pe Open World, cam trebuie să-mi fac eu rost de materiale pe la început. Amintindu-ne noi de un mic trick învățat în versiunea To The Sky a Oldemot 7, dacă ne facem noi un astfel de ore hammer, deși nu avem noi tinkers în mod pe costa, putem dubla mineralele făcându-le direct dust. Avem 8 dusturi care ăstea în teorie pot să le prăjesc direct în minerale, da? Perfect. Și acum să sperăm că din ăstea 3 vaci oi obține și eu 4 bucăți de piele, că nu de alta, dar îmi doresc maxim ce îi trebuie Minecraft-ului Vanilla de ani buni, anume un backpack. Deci dacă tu nu-mi dai niciuna, mă supăr. M-am supărat, gata. Am plecat, nu mai... La propriu că am plecat că trebuie să mai caut încă o vacă. Să-ți tragi palme. A, da, și totodată, ca să scap eu de un stres, pentru că aparent există chestia asta, crafting table on a stick. Și putem să-l folosim noi direct așa, sau cică putem să-l băgăm noi aici la slotul de bubbles. N-aveți idee ce sperietură am tras. În fața mea acum se află un mimic. Pentru cunoscătorii Terraria, conceptul de mimic probabil nu e ceva nou, dar pentru cine nu știe, aparent, cred că din modul Artifacts, dacă nu mă înșel, același mod de care am pomenit eu mai devreme, adaugă un chest ce te atacă. Și arată cam așa. Nu știam că poate să mă lovesc în felul ăsta. Sper în tot sufletul să nu poată să aibă mai multe atacuri decât ce face acum, gen. Are 60 viață în pana mea. Ăla-i, mă. Și cu ocazia asta ce mi-ai dat, mă? Acum când eu atac cu o armă melee, am o șansă să dau efectul de wither. Bă, și măgarul s-a spawnat undeva în zona asta, mă. Eram și-o liniștit aici, victorios, să vezi ce am obținut și cu încolo a sărit chestul pe mine. Mamă, deci m-am speriat să mor, dar nu. Nu tu. Mor, ok, mamă, ce m-am speriat. Ah, că ăsta mi-a tras o spiritură mai devreme, că a aplicat ceva o vrajă și a spawnat vreo 10 zombie așa pe lângă mine. Ce îmi place că blocul ăsta de platină, gen de raw platină, pot să-l sparg, dar minereu nu pot să-l sparg, încă am nevoie de un târnăcop de diamant. Ce îmi place. Și cu ocazia asta ia dărtul pe ăsta încoa. Că cine știe când o să am nevoie de platină și după aia mă trezesc că n-am. Opa. Ăsta e un dungeon ceva și nu-mi vine să mă bag așa direct în el. Așa că o să zic nu mersi și o să dau înapoi. Și cred că la propriu zic când dau înapoi că deja am strâns destul de multe materiale, cred eu, de început. Să vedem și ce facem pe ziua de astăzi, ca totuși să nu fie doar și doar minat. Posibil să vă fi saturat deja să mă vedeți cum încep o grămadă de mod pe curcu mecanism, dar văd mecanismul ăsta ca un mod foarte bun în cam orice parte din joc, gen indiferent că e început, un stadiu de mijloc să spunem așa sau finalul, pur și simplu are destul de multe chestii de oferit mecanismul ăsta. Astfel o să vreau eu odată la mână un heat generator pentru că trebuie să producem niște energie de bază și ar fi și alte variante de a o face, dar o să merg pe varianta Vanilla din mecanism.
Problema cea mai mare când o să fac treaba asta din mecanism este faptul că nu cred că o să am destul de mult cărbune încât să încep. Deci te punem noi pe tine aici și acum o să avem nevoie de un metalurgic infuser, care și ăsta are nevoie de, ok, bine, doamne, știu că am puțin redstone așa de început, pentru că adineauri am fost în mină să caut și am decât 19 bucăți. Trebuie să am grijă neapărat ce fac cu astea, trebuie să aleg înțelept. Unealta principală, acum care trebuie să am eu grijă cum o configurez. Prin spate, items vreau energie. Ok, poate să primească pe orice fel de parte. Au, și acum mi-arată și, mamă, ce șmecher, mi-arată ce blocuri sunt pe fiecare lateral a lui. Cât de tare e treaba asta. Și atunci facem noi greșeala și să băgăm aici, că n-avem ce să facem altceva, trebuie să începem cumva. Scopul meu este să fac un wind generator, cea mai basic metodă de a produce energie infinit, pentru că doar prin puterea vântului putem să obținem energie. Și pentru asta o să am nevoie de două materiale diferite ce se pot face în Metallurgic Infuser și acum realizez că ar fi mai bine și mult mai eficient pentru mine, dar nu cred că am. Stai, ce? Infused alloy? Acum se face cu cupru? Atunci în cazul ăsta mai bag o leacă, l-a făcut câte ceva. De curiozitate, cum se face un enrichment chamber? Da, are nevoie de un steel casing. Și mult mai mult redstone, ha! O să mă doară tare, dar până în episodul viitor o să mai fac eu rost de niște redstone, dacă nu presupun că tot astăzi facem rost de niște redstone, dar nu mai am prin mină și mai trebuie explorat și n-am niciun pic de chef să mă mai plimb acum prin mine. Hai să încercăm, să sperăm că am de ajuns. Nu, n-am de ajuns. Deci dacă am nevoie de câte 4 pentru fiecare tabletă de genul ăsta, plus 2 aici, asta înseamnă că am nevoie de 6 pentru fiecare tabletă odată la mână. Asta are nevoie de 2 tablete. În plus, ăsta are nevoie la fel de un redstone și totodată și ăsta. Deci 12-14 redstone. Ar fi de ajuns, dar e o cacealma. Pentru că dacă îmi fac enrichment chamber-ul ăsta, redstone-ul pe care l-aș irosi pe basic control circuit și infused alloy ar fi de 8 ori mai puțin. Dar singura problemă în toată ecuația asta e că n-am destul de mult cărbune încât să-mi fac foarte, foarte mult steel. Adică uitați-vă, pentru fiecare machine frame de genul ăsta, mă rog, steel casing, am nevoie de oțel. Oțelul care se face, nu foarte greu, topind niște steel dust care se face prin crafting-ul ăsta. Doar că fiecare steel ingot o să mănânce 4 cărbun, deci 16 cărbun pentru așa ceva. Până la urmă, armei cărbune pot să mai fac și din charcoal, nu? Gen sursă de ardere, de energie. Deci hai să ne încercăm norocul. Hai să-mi trag palme că putem să-l bag pe ăsta și ieșa mult mai ieftin. Hai să mor eu. Mânca decât 2 bucăți de cărbune per bucată de steel. Hai să-mi trag palme. Bă, mor mă când văd că nu mă uit mai atent. Și acum pentru ăsta totuși o să trebuiască să prăvădesc 2 bucăți de redstone. Control circuiturile, încă să fac cu osmium, da, bun. Ce mă? Mamă, consumă 20 per, vai, șamar. Rău e mă să fii sărac în halul ăsta de tare. Și abia acum, primul pas înspre modernizare, punem pe ăsta aici. Și din nou am nevoie de cel puțin 8 redstone în forma de praf. Așa că unul din ăstea sper să fie de ajuns. Și oficial din punctul ăsta avem, doar că n-am luat aici 2 de astea, energy tableturi. Oh, și acum să și stachează în versiunea asta, ia, doamne ajută, de când așteptam să se poată chestia asta. Și avem un wind generator. Hai mă, unde-i quest-ul? Așa mă, altă viață, altă viață. Nu o să fie el nici știe ce eficient, pentru că, din nou, cum funcționează moara asta de vânt, eoliana, dacă pot să o numesc așa, o pui jos și cu cât e mai sus în nivel, cu atâta o să producă mai multă energie. Cât timp o să fie la stratul ăsta, să vedem stânga jos cam cât de multă energie produce ea. Nu e un lucru rău, pentru că, din nou, este ceva pasiv. Oficial, din punctul ăsta, nu mai trebuie să consumăm resurse pentru a face anumite acțiuni. Adică, spre exemplu, acum mi-aș dori să îmi fac și un energy smelter, ca să nu mai am nevoie de cărbune când vreau să prăjesc. Doar că o să fie o mică problemă, pentru că arăt să da. Bine, în teorie pot să rezolv până și problema asta dacă mă joc cu ceva din Iron Furnace, parcă era. Wireless Heat Transmitter, chestia asta care o pui la sistemul tău de energie, tot nu are nevoie de redstone, dar ca idee, o pui la sistemul tău de energie, apoi îți iei un wireless heat receiver de genul ăsta, care îl linkuiești la blocul respectiv și ăstea le pui în slotul de ardere al unui furnace și o să-ți ardă automat fără combustibil. Deci,
zic eu că e numai bine. Mă rog, următorul scop o să-mi fie să-mi fac un Basic Energy Cube, pentru că o să cam fie nevoie, dacă eu o să-mi doresc să fac mai multe crafting-uri odată, să am destul de multă energie cât să pot să le fac dintr-o singură lovitură, să nu stau să mă chinui câte puțin cât poate să produc asta la nivelul actual. La un moment dat o să ne facem și entangloporterele, pentru că din păcate nu știu dacă încă n-a apărut sau n-a fost inclus în mod pe ăsta, dar nu avem acces la Flux Networks, deci trebuie să ne descurcăm cu ce ni se oferă în modpack și zic eu că bătrânul Entangloporter o să fie din nou extrem de utilizat de mine. Cu astea fiind spuse, o să punem noi capăt aici, n-a fost el cine știe ce episod, dar având în vedere că am ajuns în stadiu în care putem produce energie deja, zic eu că ne situăm destul de bine. Până data viitoare o să mai pregătesc eu destul de multe materiale și sper să am un scop mult mai bine definit decât ce am avut astăzi. Eu să sper că v-a plăcut acest episod și dacă v-a plăcut nu uitați să lăsați un like. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată, iar eu nu am altceva de spus decât o zi frumoasă în continuare să vă urez. Bye bye!